Unul dintre cei doi parașutiști care s-au lovit în aer a greșit. Manevra lui eronată a dus la ciocnirea lor în aer și prăbușirea în pământ. Ancheta procurorului a stabilit cine a fost cel care a legat incorect comenzile parașutei. Până acum s-au strâns datele referitoare la modul în care s-a produs accidentul. Duminică dimineață, un avion pilotat de un francez a decolat de pe aerodromul prin 10 parașutiști la bord. Unii erau amatori, dornici să facă un salt. La 2000 de metri s-au parașutat primii 4, iar la 4000 de metri următorii 6. Printre ei era și Andreea Nica, o tânără handbalistă, care vrea să vadă cum este să sport. A sărit în tandem cu Adrian Constantache, un instructor cu peste 4000 de salturi la activ. Lângă ei era și Dan Floroliu, un parașutist amator. Parașutele erau perfect funcționale, ele erau deschise, numim protectorii, parașutele au intrat într-o evoluție dinamică în trecere și au accelerat viteza la aterizare. Parașutele s-au apropieat la mai puțin de 100 de metri de sol. Este un moment în care cel care sare nu mai are timp să reacționeze. El are nevoie de altitudine și implicit de timp ca să desfacă parașuta o să scape de ea, ca să o poată deschide pe cea de rezervă. În aceste imagini vedeți o asemenea situație. Din fericire, în acest caz, cei doi parașutiști s-au lovit la mare înălțime. Sportivul se luptă să se detașeze de parașuta înfășurată. Reușește să o deschide pe cea de rezervă. Sunt secunde tensionate și prețioase, timp în care sportivul coboară în viteză spre sol. În accidentul de duminică, toți trei au suferit răni grave. Dan Floroiu, parașutist amator, a murit pe loc. Andreea Nica, tânăra aflată la primul ei salt cu parașuta, a murit în ambulanță. Iar Adrian Constantache este în stare gravă la spital. Medicii îl mențin în comă. Cei care au mai jurat alături de Adrian spun că instructorul era prea experimentat ca să facă o asemenea greșeală și să lovească o altă parașută în zbor. E cel mai riguros parașutist pe care îl cunosc. Extrem de pasionat, riguros și serios în față de ce face. Nu cred. Procurorii trebuie să stabilească acum cine a făcut greșeala care a dus la această tragedie. O cameră video folosită pentru Andreea, fata care vrea să ne arate prietenii unui ei salt cu parașuta, a fost preluată de anchetator și dusă la Institutul de Criminalistică al Poliției. Experții sunt să recupereze imaginile pentru că aparatul a fost grav avariat la impactul cu solul. Înregistrarea poate rămâni fără dubiu cine a greșit. Da. Medicii au luptat până în ultima clipă să o salveze pe Andreea, fata care a căzut ieri în gol, dar organismul ei a cedat. Andreea făcea sport de performanță și își dorise foarte mult să sară cu parașuta, iar primul salt ce a făcut în tandem cu instructorul Adrian Constantache. Nu făcea pe ceva rău în ambulanță pentru că amândoi s-au prăbușit. Tânăr a murit câteva ore mai târziu, în timp ce Adrian, susținut de sute de oameni, luptă ca și viață. Poarta apărată de Andreea Nica, handbalistă la CSM Unirea Slobozia, a rămas astăzi goală. Andreea avea doar 27 de ani și a murit în accidentul produs la Clinceni. A fost primul și ultimul ei salt cu parașuta. Eram la masă, la o cafea și am zis eu sar. Și zic, dacă tu crezi că, da, eu vreau să sar, asta mă va face fericită. Îmi pare că n-am spus. Ei antrenor vorbește și el despre cât de mult și-a dorit Andreea să sară cu parașuta. Copilul că nu era frică de nimic, dovadă că nu a fost frică de să și asume niște riscuri, după care emblematică pentru orașul Slobozia, ea care a fost, de fapt, îngerul păzitor al acestei echipe. Absolventă de psihologie, Andreea avea în față un viitor strălucit. A făcut parte și din lotul național de junioare, cu care a obținut un titlu de vicecampioană. O luptătoare curajoasă, poate nu prea curajoasă. În fiecare zi, handbalistele de la Clubul Unirii Slobozia se antrenau în această sală de sport. Astăzi, însă, cu lacrimi în ochi, nu au mai dat pe teren din respect pentru Andreea. Nu au pierdut doar un portar. Problema intrarea în curtea partidului. Portarul l-a legitimat și a spus că nu are permis accesul în sediu. Dar în cele din urmă, Sturzu a intrat, pentru că preț de o lună mai este lider la PSD. Nu-i posibil să intre în sediul partidului. Dar nu e ok. Ce reprezintă la Că am început nu de chiar cu dreptul, deci e perfect. Are dreptate să fie supărat pe el, pentru că, după părerea mea, a greșit. Potrivit unor informații, socialdemocrații pregătesc remanierea a cel puțin 4 posturi din executiv. Dragnea a recunoscut că a vorbit cu premierul și că vor pregăti o analiză a activității guvernului. După o perioadă de funcționare a acestui guvern,
a oricărui guvern, este nevoie de această analiză. Adică până la sfârșitul anului trebuie făcută această analiză, care se poate, nu se poate, ca se poate termina nu neapărat cu schimbarea de miniștri. Unele zvonuri vorbeau inclusiv despre înlocuirea lui Victor Ponta de la șefia executivului. De la masa de ședință lipsesc de astăzi scaunul și plăcuța cu numele lui Ion Iliescu. Potrivit noului statut, președintele de onoare nu mai este membru în conducerea PSD. Va putea participa însă la ședințe de câte ori va dori. Sute de inspectori ANAF au descins astăzi în 10 de angrouri din toată țara. Acțiunea de combatere a evaziunii fiscale a primit și numă de cod, Operațiunea Fiscal. ANAF-ul a început să trimită în misiune inclusiv agenți sub acoperire. 600 de inspectori au verificat astăzi 15 centre comerciale din toată țara. Nu mă interesează. În primul rând, stocurile de noapte și casa să fie regulă. Mai întâi, fiscul a trimis spioni în locurile unde crede că are loc evaziune fiscală. Inspectori îmbrăcați în civil care s-au infiltrat printre comercianți și au văzut de la fața locului cum se fac plățile, cum intră și cum iese marfa din astfel de angrouri. Nu știu niște teme, niște plăci, niște cău, astfel încât nimic să nu date la să se suspicioneze că ar fi o tentă de investigație la fața locului. Un inspector sub acoperire spune că evazioniștii au circuite bine puse la punct. Banii sunt scoși la intervale regulate din magazin ca să nu fie găsiți la un eventual control. O persoană dedicată, să spunem, aceste lucruri, respectiv să colecteze sumele de bani odată la 12 de stabilești și să folosească incinta punctului de lucru. Numărul de marfă comercializat în aceste centre comerciale, vânzările sunt mult mai mari decât sumele aferente care au trebuit pe la bugetul de stat. Pe scurt, se vinde mult mai multă marfă decât să plătesc impozitele la stat. Acum s-a trecut la a doua etapă. Câte o echipă de inspectori de această dată în uniformă va sta 24 din 24 de ore până la sfârșitul anului la fiecare dintre cele 15 centre comerciale controlate astăzi. Vor verifica în timp real de unde vine și unde pleacă marfa. Fiscul apelează din ce în ce mai des la inspectorii sub acoperire, inclusiv în cluburile renumite, unde sunt trimise cupluri de spioni pentru a se amesteca mai ușor printre petrecăreți. Un procent destul de ridicat de doamne, foarte elegante, iar în momentul în care intri la braț cu o asemenea persoană într-un club, deja acele cercuri nu mai devin suspicioase. Potrivit ANAF, în următoarea perioadă vor fi luate în vizor alte 45 de centre comerciale din toată țara, pe lângă cele 15 verificate astăzi. Autostrada Sibiu-Orăștie, demolată săptămâna trecută, putea prăbuși în orice moment, iar autoritățile știau asta, puțin specialiștii în infrastructură. Pe de altă parte, șeful PSD a declarat azi că ar fi vorba despre o eroare de proiectare. Îl contrazic însă mai multe rapoarte ale constructorului, care arată că au existat presiuni din partea companiei de drumuri ca șoseaua să fie inaugurată în noiembrie anul trecut, în campania electorală. Pe 14 noiembrie, cu 2 zile înaintea turului al doilea al alegerilor prezidențiale, Victor Ponta inaugura autostrada Sibiu-Orăștie. Acum, între Sibiu și Deva nu mai trebuie să mergi pe autostradă, te dai jos pe drum, iarăși mergi pe autostradă, se merge și așa cum e în Occident. Astăzi, autostrada este închisă din cauza alunecărilor de teren, după ce s-a descoperit că fusese construită pe o pernă de apă. Constructorul a demolat deja tronsonul cu probleme întins pe 200 de metri, însă specialiștii în infrastructură susțin că atât compania de drumuri care a deschis autostrada pentru circulație, cât și constructorul care predase lucrarea știau că se va prăbuși. În 2012-2013 noi făceam filmări aeriene și vedeam foarte bine cum se dezvoltă alunecări și cum soluțiile sunt mai mult empirice decât atent proiectate. Practic era să construia autostradă pe zi, așa cum se vede acum. Mai multe rapoarte interne și note trimise de constructor către compania de drumuri vorbesc de presiuni persistente și puternice care ar fi fost făcute de CNADMR ca autostrada să fie deschisă la începutul lunii noiembrie. Atunci constructorul era deja în întârziere cu câteva luni. Și constructorul și CNADMR au greșit. Normal că acum, când problema a devenit publică, fiecare încearcă să ignore propriile greșeli și să mute toată vina pe greșelile celuilalt. Adică, da, este foarte adevărat, au fost trentați. Această presiune a venit de-abia în 2014. În timp ce ministrul transporturilor i-a convocat azi pe proiectanți, constructori și șefii CNADMR ca să găsească o soluție, președintele PSD, Liviu Dragnea, susține că autoritățile au fost luate prin surprindere de surparea autostrăzii. Am avut o discuție cu domnul Iulian Natache, acolo a fost de proiectare.
de lei. Chiar că nu se încheie toate lucrările până la 31 decembrie 2015, România trebuie, potrivit contractului de finanțare europeană, să înapoieze toți banii primiți de la Comisia Europeană pentru toată autostrada Sibiu-Nădlac, adică peste 500 de milioane de euro. Două monumente istorice, clădiri simbol din București și Constanța, sunt scoase la vânzare. Despre ce palate vorbim și cât costă, aflați în câteva momente. De astăzi chiar se circulă pe noul pod de la Gigea peste canalul Dunăre-Marea Neagră. Inaugurat acum un an, podul a fost deschis circulației abia acum. Din cauza întârzierilor, constructorul a fost finalizat cu aproximativ 5 milioane de lei. Inaugurat anul trecut, podul de la Gigea ar fi trebuit folosit încă din luna februarie a acestui an, dar constructorul a spus că are probleme, în special la fundație, și a cerut prelungirea termenului de execuție. De altfel, chiar în ziua primei inaugurări, surprizele au apărut nu doar la executarea lucrărilor, ci și în declarațiile politicienilor. Venind să vadă noul pod rutier peste canalul Dunăre-Marea Neagră, președintele Senatului, Călin Popescu-Tăricianu, a încurcat construcțiile. În timp ce inspecta noul pod, el credea că se află, de fapt, pe cel vechi. Podul peste canalul Dunăre-Marea Neagră leagă autostrada Soarelui de portul Constanța sud Agigea, pe DM39 și A4. Are 360 de metri și 4 benzi. Cu traficul greu care venea și trebuia să ocolească, să ajungă în port, acum va folosi acest pod, adică ceața 10 bis și va intra tot fără nicio altă deviere. Astăzi se mai lucra la bretaua care va face legătura între noul pod și cel de la intrarea în Eforie Nord. La anul, turiștii care se vor îndrepta spre sudul litoralului nu vor mai ieși de pe autostradă la Agigea, ci își vor continua drumul până la intrarea în Eforie. Constructorul promite că în 2 săptămâni va fi gata și breteaua care leagă noul pod de drumul național ar fi trebuit să fie gata în iunie 2015. Constructorul a mai primit o prelungire până la sfârșitul lui septembrie, însă cu toate acestea, drumul nu a fost gata la timp. Valoarea totală a proiectului depășește 191 de milioane de lei. Câțiva stiliști din Constanța au readus